Bine v-am regăsit! Credeți că imposibilul nu există și că dacă totuși anumite lucruri sunt imposibile, asta ne limitează progresul tehnic? Credeți că cei care încearcă imposibilul sunt optimiști, iar cei care nu sunt pesimiști? Dacă da, azi voi încerca să vă dovedesc că toate aceste trei concepții sunt greșite. Dezvoltarea fără precedent a științei și tehnologiei duce la ideea că orice ne trece prin cap este sau măcar va fi cândva posibil. Unii argumentează această idee spunând, de pildă, că le-a fost imposibil oamenilor să zboare zeci de mii de ani și apoi dintr-o dată a fost posibil. Frații Wright, în anul 1903, au realizat primul zbor controlat cu un aparat propulsat de un motor, zburând cam un minut și parcurgând cam 260 de metri. Aici trebuie menționat și Traian Vuia, care a reușit 3 ani mai târziu, în 1906, primul zbor cu un aparat care a decolat prin forțe proprii, și Aurel Vlaicu, a cărui avion Vlaicu 1 a zburat în anul 1910, fără nicio modificare de la planurile originale, lucru unic până atunci. Sau se spune că până la Yuri Gagarin le-a fost imposibil oamenilor să iasă în spațiul cosmic. Dar în anul 1961, dintr-o dată, acest lucru a devenit posibil și nu cred că trebuie să mai adaug astfel de exemple, se pot da cu miile și le știți la fel de bine ca mine. Dar când spunem oamenilor le-a fost imposibil să facă ceva și la un moment dat imposibilul a devenit posibil, uităm ceva, și anume uităm, sau nu știm, că există mai multe tipuri de imposibilități. Când oamenii spun imposibil, ei înțeleg lucruri diferite prin asta. De pildă că este foarte, foarte, foarte greu de făcut, sau că nu există tehnologie pentru a realiza acel lucru, sau că posibilitatea de realizare este extrem de mică. Foarte rar ei se referă la adevărata imposibilitate, la imposibilitatea teoretică. Există mai multe categorii ale imposibilității teoretice și vă prezint trei. Prima, imposibilitatea logică. De pildă, va putea desena cineva vreodată un pătrat rotund? Un pătrat este un patrulater, ceea ce înseamnă, printre altele, că are patru colțuri, deci n-are cum să fie rotund. Are rost să ne pierdem timpul încercând să desenăm un pătrat rotund? Dacă nu avem alte probleme și asta e pasiunea noastră, de ce nu? Dar trebuie să ne împăcăm cu ideea că nu vom reuși niciodată. Sau are rost să căutăm doi munți vecini care nu sunt despărțiți de o vale? Vom găsi vreodată așa ceva? Nu, deoarece dacă nu sunt despărțiți de o vale, nu sunt doi munți, e unul singur. Așa că, din nou, este o pierdere de vreme să căutăm așa ceva. Sau vom putea vreodată să facem un creion mai lung decât el însuși? Eu cred că nu. Altă categorie a imposibilității teoretice este imposibilitatea matematică. De exemplu, în matematică putem demonstra, nu întotdeauna, dar asta e altă poveste, dacă o ecuație are soluții sau nu. Iar dacă reușim să demonstrăm că ecuația n-are soluții, nu mai are niciun rost să căutăm totuși soluții, deoarece o demonstrație matematică corectă se referă la cazul general, adică acoperă toate posibilitățile, toate cazurile posibile. De pildă, a fost demonstrat faptul că nu există trei numere întregi X, Y și Z care să satisfacă această egalitate. Deci este imposibil să găsim trei astfel de numere, nu mai are rost să căutăm, ar fi o pierdere de vreme. Al treilea tip de imposibilitate teoretică este cel asupra căruia vreau să vă atrag atenția. Este imposibilitatea științifică și vă voi da trei exemple. Toate experimentele, măsurătorile și observațiile arată că nu putem accelera un corp la o viteză mai mare decât cea a luminii în vid. Este o lege a naturii, așa este universul în care trăim.
Când accelerăm un corp, avem nevoie de tot mai multă energie pentru a-i mări viteza și când ajungem aproape de viteza luminii, energia necesară ca să-l putem accelera în continuare se apropie de infinit, așa că nu putem nici măcar să ajungem la viteza luminii și în niciun caz nu putem să o depășim. Dar, atenție, asta nu înseamnă că nu există, poate, alte metode pentru a duce un corp dintr-un loc în altul, într-un timp mai scurt decât i-ar trebui luminii ca să ajungă de la un loc la celălalt. De pildă, printr-o deformare a spațiu-timpului. O astfel de idee este așa numitul Alcubierre Drive. Această metodă presupune modificarea geometriei spațiu-timpului în așa fel încât spațiul să fie comprimat în fața unei nave cosmice și dilatat în spatele ei. Și în acest fel, nava ar putea ajunge dintr-un loc în altul, într-un timp mai scurt decât ar trebui luminii să parcurgă distanța dintre cele două locuri. Deocamdată, habar n-avem cum am putea realiza această deformare a spațiu-timpului și, de fapt, nici măcar nu știm încă dacă acest lucru este teoretic măcar posibil. Dar nu știm nici că ar fi imposibil. Însă metoda Alcubierre presupune un alt mod de deplasare. Ea nu presupune accelerarea navei, ci modificarea geometriei spațiu-timpului pe direcția ei de mișcare. Ea propune ca în loc ca nava să se deplaseze prin spațiu cu o viteză mai mare decât cea a luminii, lucru despre care știm că este imposibil, spațiul însuși să se deplaseze ducând nava cu el, așa cum apa ar putea duce cu ea un vapor cu o viteză mai mare față de mal decât viteza pe care o poate atinge vaporul față de apă. Faptul că apa duce vaporul cu viteza de 100 de km pe oră nu înseamnă că vaporul poate atinge această viteză față de apă. Dar, chiar dacă se va dovedi că metoda Alcubierre este posibilă teoretic, asta nu schimbă ceea ce știm, și anume că un obiect nu poate fi accelerat până la viteza luminii, să nici nu mai vorbim de peste viteza luminii. Această afirmație rămâne adevărată în continuare. Așa ceva este imposibil, știm asta din practică, adică din experimente, măsurători și observații. O altă imposibilitate științifică este identificarea unui nou element chimic care să-și găsească locul printre cele pe care le cunoaștem în tabelul lui Mendeleev. Am spus mai multe despre acest lucru în materialul Element chimic necunoscut. Dacă vă interesează subiectul, găsiți linkul în descriere. Acum voi spune doar atât. Un element chimic este o specie atomică, adică reprezintă toți atomii din univers care au același număr de protoni în nucleu. Deci, în ultima analiză, noțiunea de element chimic este legată de noțiunea de număr întreg. Un proton înseamnă hidrogen, doi protoni înseamnă heliu, trei înseamnă litiu, patru înseamnă beriliu, cinci bor, șase carbon, șapte azot, opt oxigen și așa mai departe. 26 înseamnă fier, 79 înseamnă aur, 92 înseamnă uraniu, etc. Și atunci, cum să apară un element chimic necunoscut printre cele pe care le cunoaștem deja? Există numere întregi despre care n-a auzit încă nimeni. Este ca și cum am spune, a fost descoperit un număr întreg între 27 și 28. Era ascuns acolo, dar cineva l-a descoperit. Dar, din nou, atenție! Asta nu înseamnă că nu vor putea fi descoperite specii cuantice asemănătoare cu atomii, specii de particule cu stări cuantice despre care acum nu știm nimic, dar care ar putea condensa formând cine știe ce substanțe exotice. De pildă, știți că este căutată așa numită materie neagră, cea care interacționează doar gravitațional cu materia pe care o cunoaștem. Dar, chiar dacă vor fi descoperite astfel de particule, ele nu vor corespunde definiției pentru atom. Vor fi altceva, așa că doar prin analogie le-am putea numi elemente chimice. Vor fi cuantic diferite de ceea ce numim atom.
Ceea ce înseamnă că rămâne imposibilă găsirea unor noi elemente chimice care să-și găsească locul printre celelalte în tabelul lui Mendeleev. Dar nu este imposibilă identificarea unor noi tipuri de substanțe cu proprietăți pe care nu ni le putem nici măcar imagina azi. Și acum, ultima și cea mai importantă imposibilitate științifică, ea este legată de conservarea energiei. Este o lege a Universului în care trăim că nu putem nici produce, nici distruge energie, putem doar să o transformăm dintr-o formă în alta. De aceea, este imposibilă realizarea unui dispozitiv care să ne dea lucru mecanic fără a folosi energie pentru asta, adică un perpetuum mobile de speța întâi. Din cauza acestei legi a naturii, nu putem construi motoare magnetice, dispozitive care ridică apa fără să folosească energie pentru asta, sau motoare care să folosească apa drept combustibil și alte lucruri asemănătoare. Dar, din nou, atenție! Asta nu înseamnă că nu vom găsi o posibilitate teoretică și apoi practică de a folosi energii inepuizabile despre care azi nu știm nimic sau știm foarte puțin, cum ar fi energia vidului, unul dintre cele mai controversate subiecte în fizică și cosmologie. Deci faptul că nu putem produce energie nu înseamnă că nu putem găsi o metodă teoretic posibilă pentru a folosi energii practic inepuizabile, ascunse deocamdată cunoașterii noastre sau prea puțin înțelese azi. Dar chiar dacă vreodată va exista un motor care va putea efectua lucru mecanic, teoretic, veșnic, el va avea o sursă de energie. Nu va produce energie, deoarece știm că acest lucru este imposibil. Și știm asta din practică, prin experimente, măsurători și observații. Cu alte cuvinte, un astfel de dispozitiv tot n-ar fi un perpetuum mobile, deoarece ar avea o sursă de energie. Gândiți-vă că dacă i-am putea face cadou unui om din secolul al XVIII-lea un ceas electric cu fotoelemente, el ar crede că acel ceas funcționează fără a avea nevoie de energie, pentru că n-ar avea cum să înțeleagă faptul că fotoelementele transformă energia luminoasă în energie electrică pe care o folosește apoi ceasul. Universul are legi, altfel ar fi haos și n-am exista ca să vorbim despre asta. Calea pentru cunoașterea acestor legi este știința. Să realizăm dispozitive care să încalce aceste legi este o imposibilitate teoretică, iar un lucru este posibil practic doar dacă este întâi posibil teoretic. Repet, un lucru este posibil practic doar dacă este posibil teoretic. Dacă nu este posibil teoretic, este o pierdere de vreme să încercăm totuși să-l realizăm. Oamenii n-au putut să zboare nu pentru că acest lucru era imposibil teoretic, ci pentru că n-au avut tehnologia necesară. Dacă ar fi o imposibilitate teoretică, n-am putea zbura nici azi, n-am putea zbura niciodată. Dacă avem o imposibilitate științifică, n-are rost să încercăm să o transformăm într-o posibilitate practică, deoarece teoria științifică este construită tocmai pe baza practicii, este o sinteză a practicii. Deci practica ne arată, prin experimente, observații și măsurători, care sunt acele lucruri imposibile. Iar aceste lucruri imposibile sunt sintetizate în teorie. Și teoria ne arată ceea ce este posibil și ceea ce este imposibil. Știința se mișcă tot timpul de la practică la teorie și înapoi. De aceea, teoria științifică poate fi aproximativă, poate fi insuficient de generală, poate să folosească modele greșite, poate fi incompletă, dar nu poate fi falsă din moment ce descrie corect, chiar dacă nu perfect, fenomenele la care se referă. Să încerci să încalci legile naturii, care au fost descoperite și confirmate de toate observațiile, experimentele și măsurătorile făcute până acum,
E la fel de absurd ca a încerca să desenezi un pătrat rotund. În concluzie, cred că putem da răspunsurile la cele trei întrebări de la care am plecat. Există lucruri imposibil de realizat practic? Da, deoarece universul funcționează după legi care nu pot fi încălcate și ceea ce nu este posibil teoretic, nu este posibil nici practic. Ne limitează aceste legi ale universului, aceste imposibilități, progresul tehnic? Nu, deoarece cunoașterea legilor naturii ne permite întotdeauna să găsim alte metode pentru a realiza ceea ce dorim. Putem obține ceea ce vrem fără să fie nevoie de încălcarea legilor naturii. Și ultima întrebare, optimistul este cel care încearcă să încalce legile naturii sau cel care încearcă să se folosească de ele pentru a obține ce vrea? Cred că răspunsul este mai ușor de găsit dacă pun o întrebare echivalentă. Optimistul este cel care sare de 3 zile încercând să ajungă la o pară care atârnă de o creangă la 4 metri înălțime sau cel care își aduce o scară? Dacă ați fost convinși că totul este posibil și că imposibilul ne limitează progresul, lumea nu este cum credeți. Pe curând!